Cu multe vedete în echipă, dar și cu un antrenor cu carte de vizită, Petre Grigoraș, pandurii au avut un început de sezon ratat. Gorjeni au câștigat prima partidă pe teren propriu, abia în etapa noua, 4-0 cu Oțelul, dar în runda trecută a clacat în fața Universității Cluj, o formație care nu se regăsește de la venirea lui Ogăraru pe banca tehnică. Grigoraș își acuză elevii de lipsă de atitudine și declară că lucrurile se vor schimba după pauza competițională. Nu îmi trecea prin cap că vom pierde această partidă. Din păcate, ce-ți propui, nu întotdeauna să reușești. Dacă partida cu Astra am pierdut-o, într-adevăr, 2-1, dar evoluția și atitudinea jucătorilor a fost una extraordinară și nu mai comentăm ce s-a întâmplat în acea partidă. Da. N-aveam ce să le reproșez. De data aceasta a venit și această pauză de 2 săptămâni și chiar sunt extrem de supărat, de mâhnit, pentru că n-am reușit să facem să mergem pe linia crescendă pe care am avut-o în ultimele etape. Mai mult, tehnicianul gorjenilor plusează și spune că formația sa poate termina campionatul în primele 5. Bineînțeles, cu obiectivul rămâne același și sunt convins că se poate realiza. Dar trebuie să ne schimbăm puțin atitudinea. Pandurii nu au însă un program ușor. În etapa viitoare vor primi vizita incomode ASEA Târgu Mureș, după care se vor deplasa la Dinamo.